Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să binecuvânteze. Continuăm cartea Esterei. Ieri am vrut să încep cu această întrebare. Domnul Iisus spune, vă trimit ca niște oi în mijlocul lupilor. Fiți dar înțelept ca șerp. Și întrebarea a fost, oare poți să fii înțelept ca șerp dacă nu observ cu bagare de seamă acțiunile șarpelui? Deci e un aspect al înțelepciunii să observăm și să învățăm și de la lucrurile, ca să zic, mai puține, mai puține frumoase, adică, de exemplu, șarpele nu are neapărat o reputație așa de bună. Dar când e vorba de a fi prudent, de a fi înțelept, el știe să o facă. Și putem învăța asta dacă observăm cu bagare de seamă. Și zic din nou, Domnul Iisus cunoștea foarte bine cu cine are de-a face. Și cred că este a fi puțin, cum să spun, puțin naiv, să credem că a nu ști nimic despre dușman și a ști totul doar despre Dumnezeu, asta înseamnă cu adevărat, să zic, credință și așa mai departe, dar nu știm nimic despre dușman. Dar considerăm că asta nu este important. Nu este un mod corect de a gândi, pentru că chiar Domnul nostru cunoștea foarte bine dușmanul. Deci a gândi că nu e important să știi doar de Dumnezeu, nu să știi de planurile celui rău, nu este un mod foarte practic de a gândi. Sună poate bine la ureche, dar în viața reală de zi cu zi, nu așa învingi. Neștiind, fiind ignoranți de uneltirile lui, nu cunoscând uneltirile lui, poți să învingi. Da. Este această împrejurare unde Israel este în război cu Siria și prorocul Elisei merge la împăratul Israel și spunea, nu te du acolo, nu fă asta, pentru că sirieni au întins o cursă aici și așa mai departe. Și s-a întâmplat de mai multe ori încât regele Siriei a chemat pe Elisei și a zis, spuneți-mi cine este trădător aici, pentru că tot ce fac împotrivă Israel parcă știe și nu cade în capcanele și uneltirile. Și acolo, de exemplu, este un exemplu, în această întâmplare este un exemplu practic cum a ști dinainte. A ști dinainte. Nu după ce ai căzut în cursă. Când ai căzut în cursă, știi, dar ești deja acolo. A ști dinainte. Ce face dușman? Este înțelept pentru că te va ajuta să nu cazi în capcanele lui. Însă mulți copii al lui Dumnezeu au crezut că este spiritual să nu știi nimic despre dușman, să știi doar despre Domnul și dacă nu sunt închis, dacă nu s-au izolat în biserici și trăiesc viața reală de zi cu zi, au căzut în capcanele celui rău, mulți dintre ei. Dacă ar fi știut înainte, poate povestea ar fi fost altfel. Deci este un lucru important care nu trebuie minimizat. De a ști înainte ce face Domnul. Bine, și asta, de fapt, nu vreau să zic Domnul, dar și asta e bine. Să știm și vedem în Scriptura că El ne spune dinainte ce o să facă, dar aici, de fapt, mă referam la dușmanul. Să știi înainte că va veni aici, va face asta, e modul lui de a lucra așa sau de a lucra așa.
Estera 3, versetul 7. În ziua întâi, adică luna Nisan, în al 12-lea an al împăratului Ahasveros, au aruncat pur, adică sorțul, înaintea lui Aman pentru fiecare zi și pentru fiecare lună, până în luna 12-a, adică luna Adar. E interesant ce face Aman aici. Pentru că la versetul 8 zice, atunci Aman a zis împăratului, atunci, când? Când s-a întâmplat versetul 7? Atunci Aman a zis împăratului. Și o să vedem ce o să spun, adică pune planul lui de a distruge poporul lui Dumnezeu în acțiune, deși nu îl prezintă chiar așa, îl va cosmetiza puțin prezentare, chiar puțin mai mult, dar atunci când se întâmplă versetul 7, ce se întâmplă la versetul 7? E un verset un pic așa, e gen de verset care le numesc verset obscure. Obscure în sensul că nu mi se pare chiar clar modul, expresiile și așa mai departe. Dar un lucru este sigur, se spune că s-a aruncat pur, adică sorțul, înaintea lui Aman. Sorțul atunci era folosit pentru a comunica cu divinități, a afla anumite răspunsuri, a cere anumite îndrumări. Când, de exemplu, Iona se află în acea corabie, am vorbit de Noa, nu de Noa, de Iona la un moment dat, când Iona se află în corabia respectiv și hai să văd dacă mi-amintesc cuvântul corect, acei corabieri, cred că mi-am amintit bine, au vrut să afle din pricina cui vine această furtună, pentru că au fost pe mare de atâtea ori și și-au dat seama că furtuna aceasta nu este o furtună obișnuită. Deși era o furtună, nu era o furtună spirituală, era fizică, dar și-au dat seama, au zis, nu este una obișnuită, a venit din pricina cuiva. Deși erau pagâni, da? Dar interpretarea lor a situației era adevărat. Nu pentru că cineva nu crede în Dumnezeu sau se închine la alt Dumnezeu, nu înseamnă că tot ce gândește sau spune e neapărat fals. Uneori poate să aibă înțelepciune, să citească anumite împrejurări foarte corect. Și a fost cazul lor. Însă, când au vrut să afle, ok, din pricina cui, Biblia zice, a aruncat cu sorțul. Mereu când zic cuvântul ăsta, stau și mă gândesc că uneori îmi scapă și zic șorțul. Și bineînțeles, e cu totul altceva, nu? E o mare diferență. De asta stau și zic, ok, pronunță bine sorțul, dar nu zic șorțul, că e altceva. Deci, au aruncat cu sorțul pentru a afla din pricina cui. Și Biblia zice a căzut pe Iona. Adică răspunsul care au găsit din ce au aruncat ei le-a îndreptat atenția asupra lui Iona. Cu siguranță, probabil, sunt multe genuri de a arunca sigur, există mai multe moduri de a arunca cu sorțul. Da? Însă în Israel se facea cu urim și
Urim și Tumim, două pietre care la Vamar preot. Da, și acolo în Israel s-a aruncat cu sorțul, într-o anumită împrejurare, bineînțeles, ca să zic așa, reglementată de legea lui Dumnezeu. Deci fie la Israel, fie la pagan, deși folosind modalități diferite, era un mod de a consulta lumea invizibilă, de a cere un sfat din lumea invizibilă. Când zic lumea invizibilă, mă refer pentru pagani la zeității lor, pentru poporul lui Dumnezeu, la Dumnezeu. Dar lumea invizibilă. A cere sfat, a cere îndrumare. Și iată că vedem, deși Aman va acționa ca un șarpe, vedem că e foarte înțelept. Nu acționează înainte să primească, să caute, să afle anumite lucruri. Pentru unii căuta să afle când ar fi momentul cel mai apropiat sau data mai apropiată pentru a duce la îndeplinire planul său. Dar fie că asta, fie că alte lucruri, vedem că s-a aruncat înaintea lui. Nu că sorțul a căzut pe el, s-a aruncat înaintea lui. Adică s-a dus să consulte un profesional din profesia asta și înaintea lui s-a aruncat, adică pentru el, cel puțin așa, înțeleg acum, dacă nu e așa pot să-mi scrie, nu pretind că înțeleg totul, dar eu așa văd acest text, e un om foarte precaut. Versetul 8 zice, atunci a vorbit, dar deci înainte să vorbească împăratul lui, a luat timp să ia anumite informații, a luat timp să consulte sorțul pentru a merge mai departe cu planul lui. De câte ori noi facem asta, nu să aruncăm cu sorțul sau cu zar, nu se mai face. Dar de câte ori noi avem o altă cale de comunicare, nu cu zarul sau cu... Modul nostru de comunicare este rugăciune. Dar de câte ori îi cerem lui Dumnezeu un sfat. Îi cerem un... Ok, avem un plan, avem idei, ne gândim că vrem să facem cu tare sau cu tare lucru. Dar de câte ori venim și zicem, da, am planul ăsta, dar am nevoie de alte informații. Am nevoie de un sfat din partea lui Dumnezeu. Am nevoie de o călăuzire, de o idee, de... Nu așa Biblia spune, frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Eu cred dacă observam acel șarpe de Aman, deja putem învăța un lucru. Înțelepciune înseamnă să-L întrebi pe Dumnezeu. Bine, el nu l-a întrebat pe Dumnezeu, dar a întrebat lumea invizibilă. Biblia spune, nu te bizui pe înțelepciunea ta, dar recunoaște-L în toate căile tale și îți va netezi cărările. Când facem asta, probabil dacă e vorba să mergem la o evangelizare, ne vom ruga sau la o acțiune, ca să zic așa, între ghilimele religioase. Dar când e vorba de planurile noastre personale, planul lui Aman acum nu era ceva religios, era un plan personal, o ambiție personală. La noi, când avem planuri personale, oare mai considerăm că chiar în planul tău personal, chiar în proiectele tale personale care, să zic, n-au, să zic, legătura cu biserică sau cu
lucrarea lui Dumnezeu, dacă pot să zic așa mai scurt, și acolo avem nevoie de un sfat, avem nevoie de ajutorul și de sprijinul lui Dumnezeu. Asta înseamnă să fii înțelept. Să-L recunoaștem în toate căile noastre. Fie că sunt căile bisericești sau căile care n-au de-a face neapărat cu biserică, dar care sunt proiecte care le avem de făcut. Avem nevoie și acolo de înțelepciunea lui, îndrumarea lui. Dacă facem asta, începem să capătăm înțelepciune. Ai un plan, ai idei, gândește-te la Aman. Avea un plan, avea idei, avea și poziții pentru, era înalțat acum de rege, deci avea și poziții pentru a îndeplini asta. Și totuși zice, nu, hai să consultăm un pic sortul. Înțelept. Înțelept. Să mă opresc aici azi, cu ajutorul lui Dumnezeu. Continuăm mâine, dar pentru azi să reținem chiar în planurile noastre personale, nu doar în lucrurile, între ghilimele, religioase, avem nevoie de îndrumarea sprijinul lui Dumnezeu, ajutorul lui Dumnezeu, dar de fapt, în orice ce facem, ar fi înțelept să prin această cale de comunicare care se numește rugăciune, să încredințăm caile noastre înaintea lui Dumnezeu, ca apoi El să ne ajute în ce avem de făcut. Dumnezeu să te binecuvinteze. Tată Ceresc, mulțumesc pentru că există o modalitate de a vorbi cu tine, există o modalitate de a te încredința planurile noastre și acesta este rugăciune. Ajută-ne să o facem, ajută-ne să fim înțelepți prin faptul că nu ne bizuim pe înțelepciunea noastră, dar în toate lucrurile care le facem, venim la tine și zicem, Tata, avem acest proiect, vrem să facem cu tare lucru, avem nevoie de înțelepciunea ta, îndrumarea ta, călăuzește-ne, ajută-ne să fim înțelepți. Amin. Domnul să te binecuvinteze.